și atât de aproape. În el e un freamăt de oși, un murmur de ape. Ascultă ce largi simfonii și parcă de mult înainte ți era cunoscut, nu-l mai știi? Iar îți aminte. Odată, când primul păcat te-a frânt, zbântirea povară, atunci ți-a vorbit răspicat, prima oară. Apoi ți-amintești, undeva se vorbea de Iisus, de salvare. Tu nu ți-ai dat seama, era a doua chemare. De atunci, din zori când te scol, și noaptea când liniștea crește, fii oameni, prin visuri, prin boli, mereu îți vorbește. Și simți un fior, dar degeaba. Păcatul te cheamă, te cere. Ce-a fost, conștiința te întreabă? Nimic, o părere. Nimic să te ascunzi cu o minciună. Nimic e un duh ce se joacă. O glumă, o vorbă de pleacă. Ascultă, așa ce-ți vorbește. Prin visuri, prin boli ta senină. E glasul ce-n veci poruncește să fie lumină. E glasul ce-a scos din cămară și firul de iarbă, și pomul, și leul, și gâza ce zboară, și omul. E glasul ce-n raiul pierdut, pe urmele șapte infame, striga către omul căzut, Adame. E glasul rostit cu amar, o sânda ce-a fost să rămână, țărână te-ntoarce de dar din nou, țărână. E tunetul larg pe Sinai, ce-aduce din cer, printre stele, poruncile sfinte, dar vai de grele. E glasul ce sute de ani, ce tot mai puternic străbate, ferice de voi cei sărmani cu inimi curate. Căci Tatăl atât va iubi, că a dat Fiul Său sub ocară, ca oricine crede în El să nu piară. Și toate acestea ce sunt, în poște, zadarnic de toamnă, chemarea Părintelui Sfânt nimic nu înseamnă.